Elevii mai multor instituții de învățământ din raionul Ungheni au avut ocazia să se informeze din prima sursă despre viața și activitatea istoricului, scriitorului și filozofului Dimitrie Cantemir. O expoziție tematică a fost vernisată în incintra Liceului Teoretic Dimitrie Cantemir din orașul Cornești. Informații veridice despre viața și activitatea scriitorului, istoricului, filosofului și compozitorului Dimitrie Cantemir cuprind atât cărțile de istorie, cât și ilustrațiile și documentele scrise pe care le deține Institutul Cultural Român în Republica Moldova. Reprezentanții acestuia, în parteneriat cu cei ai Asociației Istoricilor Nicolae Iorga din raionul Ungheni, au organizat în incinta Liceului Teoretic Dimitrie Cantemir din Cornești o expoziție consacrată domnitorului Moldovei din perioada anilor 1673-1723. O expoziție Dimitrie Cantemir, un om universal, pentru că dumneavoastră, ca nimeni alții, cunoașteți biografia celui care vă este patronul spiritual al instituției dumneavoastră de învățământ. Dimitrie Cantemir, o figură uriașă nu doar în planul culturii naționale, ci și al celei europene și mondiale, nu doar din acea vreme. Știți cu toții, nu? Că Dimitrie Cantemir a fost și un mare scriitor, autorul primului roman în literatura română, care se numește Istoria Ieroglifică. Trebuie să fiți mândri că în instituția dumneavoastră vin asemenea expoziții și ar fi de dorit că din cele văzute să transmiteți și în localitate, să vină chiar și părinți, rude, ca să viziteze, să studieze, să analizeze aceste expoziții. Expoziția va fi deschisă publicului larg timp de câteva zile. Elevii care au venit să vadă expoziția spun că, deși cunosc biografia lui Dimitrie Cantemir, speră să afle și ceva nou. Aș vrea să aflu mai multe despre Dimitrie Cantemir, să aflu cine a fost. Îmi place mult biografia. Am văzut mai multe poze, am aflat și încă multe informații. Am aflat ceva nou despre Dimitrie Cantemir. Aș vrea să cunosc cine a fost el mai îndetaliat. Cel mai popular roman care îl studiam la școală este Descrierea Moldovei. Directorul Institutului Cultural Român Republica Moldova a venit cu o donație de carte pentru biblioteca Liceului Teoretic Dimitrie Cantemir din Cornești. Valeriu Matei le-a oferit elevilor din localitate cărți și reviste.